Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Să ne jucăm Brawl Stars. Da? Și aici că avem pe Piper, la nostru luăm. Cred că mâine poate o luăm pe Piper, cred că da. Avem aici 19 gemuri, 92 de bănuți. Vrei să jucăm cu Max? Sorry, didn't see you there. Gotta move. Hai să pun o muzică. Bun, revin. Suntem cu Max. Hai mă, o să te descurci, da? Facem un videoclip mai lung, dar care am făcut și un like și... Hai colțul de cantoșii mei. Am luat mă Hai ce frumos. Da, bă. Sper colț să măcar să câștige. Hai mă. Ok, ne plimbăm aici cu camera. Oh. Și abonați-vă la Edi Petre și la Florian Luca. Da. Să iau profilul de Edi Petre și are și toți brawlerii. Nu cred. Nu! Este. Hai mă, începe altă muzică. Sau dau eu altă. Ok. Nu știu ce am făcut. Pun pauză. Ok, aveți și Instagram-ul meu de scriere aici. Da, cu Daryl, că l-am câștigat pe Daryl și l-am de rang 15. Cam așa, dacă nu mă credeți. Și am zis că... Uitați, am și skin-uri, adică... Haideți, 3, 2, 1, pam! În fiecare seară o să fac un like.
clar cine câștigă. Colt versus Colt puțin. Te rog, eu fut. Dai, tată, așa. Așa. Iar. Ok. Asta a fost fan. Asta a fost foarte. De luat. Ai, sunt la asta. Îi dau și eu. Celul primul. Celul primul dai. Celul primul. Gata, gata. Găm pe Brawl Stars. L-avem aici pe Max. Nu știu, bă, cum am făcut Supercell mă adoră pe mine. Adică vă zic din... Da. Și până mâine o să stăm în Brawl Box-uri. Și un Big Box măcar. Și... un Megabox. Și un skin, cred. Nu știu, asta cu Megabox-ul și cu skin-ul, nu știu. Da. Da, Brawl Box-ul și un Big Box. Nici Big Box nu prea știu, dar Brawl Box-ul sigur sunt lor top. Brawl Box-ul știu. Nu, cam acesta a fost și acest video. Vă rog să apăsați butonul like, share, subscribe și pa!